Au apărut, desigur, fețele atentatorilor. Și când le-au văzut, serviciile secrete au zis: Ia, dă-mi coace foaia aia. Ăștia au fost? Păi pe ăștia îi știm, frate, da. Păi sunt prieteni cu aia care au făcut atentatele din Paris. Sunt așa și așa. Ăla mai gras o ține pe aia mică al lui Abdullah. Da, îl știi. Ălălalt e cu mătrul lui Hasan jihadistul. Îi știm, frate, îi știm bine de tot. Mai veneau ei pe la noi, pe la sediu, să vândă de-astea curele, cămăși, portofele de piele. Le dădeau ieftin, da, băieți, ok. Mergeți și vorbiți cu oile, cu caprele, cu vacile. Explicați-le că s-a stricat softul la București și de-aia fac foamea. Vor înțelege, sunt sigur. Spuneți-le că totul s-a întâmplat din cauza unor boi.